Salut și bine v-am venit la un episod. Astăzi ne jucăm acest joc cu mașini. Ne jucăm cu Andrei, îl cheamă Andrei, dar eu zic Andy. Putem să zice cum vreți voi. Și a uitat, și-a luat și el un Bugatti. El și-a luat Bugatti-ul ăla, genul. Ăla cel mai penultimul film. E penultima mașină asta. E foarte fericit. Ia uite-l. Dar chinui foarte mult să-și ia el mașina, gen. El conducea și eu stăteam cu el în mașină și îi puneam întrebări. Da. Și dacă mai vreți episoade cu acest joc de Roblox, logic Roblox, să scrieți la comentarii ce să ne mai jucăm. Și eu voi căuta jocul și ne vom juca. Jailbreak, bine, în fine, jailbreak nu. În afară de jailbreak și a 2000, pentru că am zis că nu mai fac a 2000. Ce scuze dacă tușesc. Ia, ce nu trebuie? Haideți să le arătăm la abonații mașinile tale. Nu, mașinile mele. Hai la mână să le arăt abonaților mașini și mile. Ok, sper să meargă. Unde e? Unde și bosule, te-ai ascuns? Băi! Ah. Haide. Nu mă... Nu coa. Nu coace. Le spawnăm noi. Nu mai stăm. Dacă am băgat la tine în casă. Nu cred. Hai. Haide cu mașina ta. Stai să-mi trebuie să se uite la episod. Să te uiți episod nu. Și uitați, boșilor, uitați mașinile toate ale mele. Aici avem cea mai indestructibilă mașină. Aici avem, bineînțeles, fratele nostru Bugatti. Acolo avem, cum să nu, Ferrari, ca un fel de Ferrari. Aici avem BMW-ul i8. E i8 el, mă. Sus avem Ferrari de Ferrari. Aici avem un Audi R8. Acolo este o mașină. Stai să vă arăt cum se numește. Stai să vă arăt. Uite asta. Și am zis că o să o iau. McLaren Senna. Ok. Și aici avem, bineînțeles, fratele nostru Lamborghini. Sper să apăsați butonul de like, să-l zdrobiți, să faceți ce vreți cu el. Abonare și cel mai important, clopoțelul. Pentru că clopoțelul, când fac eu un episod, vă va apărea o notificare și dacă apăsați pe notificare, vă apare episodul meu, vă puteți uita la episod și veți putea să dați, bineînțeles, și un like, unul pe 1000. Okay. E nasol la Roblox, pentru că dacă tu scrii ceva, îți cenzurează, trebuie neapărat să scrii în engleză. Dacă scrii în engleză, nu o să fie cenzurat. Nu cred că episodul o să îl fac de 8 minute. Stai să întreb.
Stai. Hai să le arătăm la abonați ce repede merge mașina ta. Ok. Mai este un român cu noi pe server care se plimbă de acolo. Haide. Unde este? Uite. Hai că o spunează el. Uite. Hai că o spawnează. În fine, hai să ne ieșim la el. Hai să le arătăm la abonați cât de repede merge. Sit. Hai, dă-i. Ia, hai. Ia-mă. Ia uite. Piu! Hai, rupe pământul cu ea. Stai. Ce? Filmez. Uită-te. Ia, hai să vedem ce ne arată el. Ce că l-am văzut, ia uite. Deci, dacă ții așa și o linie dreaptă, zbori cu el. E avion. Mai ales că are și spoilerul ăla, dita mai spoilerul ăla. Ăsta zici că nici aproape nu seamănă. Bă, seamănă de puțin cu Bugatti, dar nu prea seamănă. Hai la rece. Să le asta. Hai. Hai că mergem la race. Ok. Hai să facem cursă. Și cam atât cu acest episod. Am parcat. Cu voi a fost Ștefan. A fost și Andy, de asemenea Andrei. Ne vedem data viitoare cu noi episoade. Tot jocul ăsta de pe Roblox. Să dați un like, abonare și clopoțelul cel mai important, pentru că m-am mai zis. Ne vedem data viitoare cu un episod.